Eu am găsit asta mesaj. Aici să luăm pe Superman. Foarte... De ce pus Superman? Fiii ăștia super pe zboară. Ar trebui să mă lase să zbor pe nivel. Că Superman zboară, nu? Prietenilor. Eu vreau să nu mor. Asta trebuie și cu ochii închiși, asta și ea. Peștișorii zăpăuci, se numește. Aici înghețata, zăpăucă. Aici poli, n-am căzut de nici la culoare. Bacunis. Cred că am mers o dată pe Bacunis. Acest obi. Nevoie apa. Ca aici lăuți apă. Mulțumesc, prieten. Cum cazi? Te oprești. Hai mă, prietenul tău este zăpăuc. Să nu vă lați niciodată să nu aveți un prieten, pentru că te rog să te așteptați. Mai bine ziceți, bună, pa, vreau să am vlog și gen ăștia, nu, da, paschi, nu uitați de spate sunt și abia aici am căzut. Dar aici mereu sunt ăștia întoarse. Nu-mi dau seama. Aici Bacunis spune că în tău VIP în câteva minute o să apare la final și o să treacă bineînțeles la planificatori. Mi-a zis. De să vină. Deci, de să vină și el când mic, el da să fugiți pe aici, pe aici, pe aici, sau să te grăbești, să ajungi pe la el, prin gură, prin intestine, că nu ai să face nimic. Deci, Bacon de să vină. Bacon. Cum Bacon de să vină? Eu mă duc în spate, mă. Bacon de să vină, deci. Nu-mi place, mie îmi place să pierd, nu facă cico, adică vego. Muzica mea preferată, vego. S-a pus, dacă azi, da, s-a pus Nată Gheruțu. S-a pus Nată Gheruțu. Acum mai sunt mai puțin ca să nu mai treacă. Niște băieți, pentru că dacă ne trece cineva din urmă, jur că nu mai am ce să fac.
Nu-i problemă, nu-i problemă. I-am terminat odată acest hobby, dar nu l-am terminat. Nu l-am terminat niciodată acest hobby. Trec prin ele foarte repede că mă grăbesc ca să nu mă prindă. Asta parcă arată ca plastilina. S-a jucat și cu cuculiți, dar el a plătit bani. Eu nu plătesc bani și cine nu plătești bani trebuie să vină o fantomă să te omoare. Fix când ajungi la final la unei. Și de-aia mă grăbesc extrem de mult. Nu știu dacă pot să iau pe aia, nu pot. Vă arăt unde n-am mai trecut. Uite aici, n-am mai putut trece. De asta. What? Nu, data trecută n-am putut să trec aici. Era atât de greu și toată lumea trecea. Nu știu, aveam caractere extrem de mare, cel mai mare caracter. Am plătit bani ca să fiu cea mai înaltă și nu puteam să trec și trebuia să plătesc 2 Robux ca să mă treacă. Că aș vrea să plătesc și eu n-am plătit 2 Robux. Nu aveam 2 Robux și când am plătit 2 Robux verde verde, adică dați. Plus, dacă ești VIP, atunci nu spică nimic. Ești norocos. Noi ne uităm în spate. Roșu. Roșu. Ca să nu vadă șternant. Aici. Aici Cocolix n-a trecut. Uitați-vă în episodul anterior că Cocolix n-a trecut. Nu a trecut Cocolix. Și pe mine să las pe partea mai scurtă decât pe partea lungă. Și vezi că ca data. E frică. Urăsc ăștia. Da, ce n-am voi pe negru. Și nici anterior de să ajung. Două. Unu, doi, trei. Două, da? Două în față. Deci, una, două. Nu merge. Da? Unu, doi, trei. Nu vine. Că vine 1, 2, 3, 4, 5, 2 în față. Deci, 2, 1 în față, 1 în față. Și aici sari. Aici cred că n-am trecut. Asta ce bine l-am. Vedeți?
Nu cred că se trece pe aici. La asta este cea mai enervantă. Eu eram ultima și ceilalți treceau. What? Căciula! Alții treceau, mie-mi plac ăștia, uite, mai ăștia vrea să fie. Opa! Opa! Nu știu ce fac, uite, nu sar. Și caracterul sare. Vedeți voi aici chestia asta, acum eu sar. Dar când ajung la ele, eu vreau să sar, vezi? Nu pot. Nu pot. Da. Cum o știm de asta? Pentru greutatea aia. Pa!